Orice meserie are miros copii, acoacă și plăcinte miroase în brutării. În orice tâmplărie, în sat sau în oraș, ascânduri noi miroase, avrafuri de talaj. Un vopsitor miroase a lacuri de vopsit, gengiul întotdeauna va mirosi achit. Șoferul are în haină mirosul de benzină, un muncitor mirosul de uleiuri de mașină, miroase cofetarul a nuci și scorțișoară, iar un halat de medic a doctorii amară. Va mirosi a pește pescarul cel vânjos și numai trândăvia nu are un miros. După Gianni Rodani.